Și dumneavoastră ați pierdut acceleratul? Nu. Nu? Da, dar de ce mă întrebați? Așa, din curiozitate. Oh, Nu vreți să bem o bere și să sacrificăm niște mici? accept. Dar să știți că eu nu obișnuiesc să consum mai mult de 2 mici și maxim un țap. Nu vă forțez, vă rog. Vă rog. Maestre, 6 mici, o halbă și un țap. Bine. Rozi, Ciao. nu vă supărați. Îmi dați voie să zic tu? Spuneți-mi, cum îți face plăcere, domnule? Ori tu, ori nimic, așa îmi spun ai mei. Nu așa. Mersi. În general, tu cum te distrezi? General, sâmbătă seara mă duc la dans. Câteodată merg și la film. Răpirea picioarelor ai văzut-o? De 3 ori? Cum? Pe gratis, că sunt verișoară cu ăla de rupe cotoarele la intrare. Auzi? Nu. Tu cum ai ochii albaștri? E albaștri, dar bate în verde. Da, ai dreptate, bate.